Salut! De când am luat acest Mac în martie, a rulat pe 2 GB de RAM. În general se descurcă bine, mai are momente în care se chinuie puțin, așa că am decis să cumpăr asta. Și da, am rupt adresa. În această cutie sunt încă 2 GB de RAM, care o să duc acest Mac la un total de 4, care cred că e și maximum, dacă nu mă înșel. Să trecem la treabă. Ok, am aici clasicul cutter și să văd cum deschid chestia asta. Și sper că nu tai stick-urile în momentul ăsta. Asta ar fi chiar foarte rău. Logic. Uite, nu mai vede asta. Da. Un pic aici. Ha. Ok. Da. Să le instalăm. Toate cablurile sunt scoase și este gata să-l pun pe birou și scuzați perdelele, nu m-am obosit să le schimb. E foarte greu. Ok. Și să... Ceva de genul ăsta. V-am arătat și în Hardware Tour cum se deschide. Avem încuietoarea asta aici, e ușa pur și simplu. O să iasă. Să dăm asta deoparte. Și avem și acest o a doua ușă din plastic care ajută cu răcirea, cu circularea aerului și tot așa. Ca să ajungem la RAM, trebuie să scoatem aceste ventilatoare, care, surprinzător, nu prea au praf pe ele deloc. Dar înăuntru e foarte prăfuit. O să încerc să găsesc un unghi mai bun și o să mă întorc imediat. Deși am îndoiel că a fost o idee bună să întorc calculatorul așa, sper că puteți să vedeți și sper că nu lovesc trepiedul în timp ce fac asta. Fierbinte. Logic că e fierbinte chestia asta. Mergem continuu. Ok. Haide. Primul. Și acum să deblochez aici și să mă asigur că aliniez bine astea. Al doilea. Și acum să-l pornim și să vedem dacă le recunoaște. Monstrul ăsta din aluminiu este așa doar temporar, ca să mă asigur că dacă primesc o panică de kernel sau ceva să acționez repede. Dar pornim difuzoarele și sperăm că totul merge bine. 3, 2, 1... Asta e mereu un semn bun. Logo Apple, asta e bine. Ok, ecran albastru. Dock.
Și nu o să găsească Wi-Fi pentru că n-am conectat placa de rețea. Și ne ducem la About This Mac. Oh, da. Sper că vedeți. 4 GB de RAM. Asta a fost. E un proces foarte simplu, trebuie doar multă atenție. Oricine poate să facă asta, să nu vă fie frică să puneți mai mult RAM în calculator sau chestii de genul ăsta. Ați văzut cât de simplu este. Ce pot să mai zic? Ăsta a fost videoul. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare.